om, ce mare răspundere ai de tot ce faci pe lume, de tot ce spui în scris sau grai, de pilda celor alții dai, căcea mereu spre iad sau rai, pe mulți o să-i îndrume. Ce grijă trebuie să pui în viața ta, în toată, căci gândul care îl scrii sau spui s-a dus și în veci nu-l mai aduci, dar vei culege roada lui, ori viu, ori mort odată. Ai spus o vorbă, vorba ta, mergând din gură în gură, va veseli sau va întrista, va curăți sau va întina, rodind sămânța pusă în ea de dragoste sau ură. Scrii un cuvânt, cuvântul scris e un leac sau o travă, tu vei muri, dar tot ce ai zis rămâne în urmă, un drum deschis spre infern sau paradis, spre o cară sau spre slavă. Spui o cântare, versul tău rămâne după tine, îndemn spre bine sau spre rău, spre curăție sau de sfrâu, lăsând în inim rodul său de har sau de rușine. Arăți o cale, calea ta, în urma ta nu piere. E cale bună sau iar ea va prăbuși sau va înălța, vor merge suflete pe ea, spre rai sau spre durere. Trăiești o viață, viața ta, e una, numai una. Oricum ar fi, tu nu uita, cum ți-o trăiești, vei câștiga ori fericirea în veci prin ea, ori chin pentru totdeauna. Oh, om, ce mari răspundere ai, tu vei pleca din lume, dar ce scrii azi, ce spui în grai, ce lași din pilda care o dai, pe mulți mereu spre rai sau iad o să-i îndrume. Oh, nu uita, fii credincios, cu grijă și cu teamă, să lași în urmă luminos un grai, un gând, un drum frumos, căci pentru toate neîndoios, odată vei da seamă. Amin.